Slăvit și binecuvântat să fie Dumnezeu Tatăl, Domnul Iisus și puterea Duhului Sfânt, acum și până în veci de veci. Amin. Amin. Aș dori să-i mulțumim din toată inima lui Dumnezeu că avem oportunitatea și în dimineața aceasta să stăm în jurul Cuvântului lui Dumnezeu și acesta este un har din partea lui Dumnezeu. Și în Psalmul 84 cu versetul 4, ferice de cei ce locuiesc în casa ta, că cei pot să te mai laude. Amin. Dumnezeu ne fericește că suntem aici, îi cântăm lui Dumnezeu, ascultăm cuvântul Domnului și lucrul acesta vine ca o fericire din partea lui Dumnezeu. Slăvit să fie Domnul! Și aș dori ca Dumnezeu să ne binecuvânteze și la timpul acesta de rugăciune, care facem și a treia rugăciune înaintea Domnului, aș vrea ca să fim atenți. Mă uit că s-a legat un pic cuvântul din dimineața aceasta și de îndemnul care a fost aseară la rugăciune. Ne spunea aseară cuvântul lui Dumnezeu să urmărim ceva, să fim atenți la lucrurile acestea. Ne spunea, urmăriți cu toții pacea și sfințirea. Fără de aceste lucruri, nimeni nu poate să-L vadă pe Domnul. În primul rând, trebuie să urmărim pacea, nu? Dumnezeu să ne ajute la lucrul acesta. Apoi, sfințirea. Fără de aceste lucruri, a fost și frații înainte de mine, Domnul să-i binecuvinteze. Vreau să fie un îndemn scurt și la această rugăciune să ne rugăm cu toții și să ne îndreptăm privirile spre cine? Spre Domnul Iisus Hristos. Amin. Dacă ne îndreptăm privirile spre un om, greșim. Toți suntem oameni din carne și sânge, avem fiecare limitele noastre, capacitățile noastre, dar dacă ne vom uita cu toții la Domnul Iisus, atunci vom înțelege ce este sfințirea. Pentru că Domnul Iisus Hristos a spus, nu învățați de la nimeni. El a zis, învățați de la mine, că eu sunt blând și smerit cu inima, slăvit să fie Domnul. Dacă m-aș uita la un frate, a zice, păi l-am văzut cine este fratele. La el să învăț. Ce să învăț la el? Nu. Noi toți trebuie să privim la Domnul Iisus Hristos, binecuvântat să-i fie numele. În această rugăciune, doar mă voi folosi de un verset și apoi mergem la rugăciune. Dacă e un timp de rugăciune, rugăciune să fie, slăvit să fie Domnul. Mă uit la versetul 50, de unde s-a citit prilejurile de păcătuire și aici spune cuvântul Domnului așa, sarea este bună. Nu? Dacă facem o comparație, mâncarea fără sare nu este bună. O mănânci, dar n-are gust. Dacă nu-i pui sare sau să mai pui ceva delicat, nu are gust. Și cuvântul Domnului spune, sarea este bună, dar dacă sarea își pierde puterea de a săra, cu ce îi veți da înapoi puterea aceasta? Să aveți sare în voi înșivă și să trăiți în pace unii cu alții. Amin, Doamne ajută. Doamne, te rugăm frumos, cercetează-ne, Doamne. Într-adevăr, în lumea aceasta avem probleme. M-am uitat și eu când am fost acasă acum, am zis că mă duc și eu să fac o treabă bună. Dar din treaba bună a ieșit altceva care a spus că am făcut ceva rău. Ce am făcut rău, nu am timp acum să vă spun, dar din ce faci, zici că faci ceva bun, iasă ceva rău pentru alții și ce bine este atunci când cel rău stă în fața ta, să nu-ți deschizi gura. Să spui, stau mut și nu deschid gura. Că atunci când cineva vorbește cu tine, să te aprinzi și tu și să pui mereu lemne pe foc și să iasă un foc și din scânteie să se facă dita mai flacăra. Cuvântul lui Dumnezeu ne spune în dimineața aceasta, în primul rând, să fim sare. Dacă sarea își pierde gustul, nu mai are valoare, frații mei. Dumnezeu când spunem către noi, voi sunteți sarea și lumina pământului. Nu așa le spunea Domnul Iisus la ucenici când i-a trimis. Asta ne spune Dumnezeu și nouă. De-aia venim la rugăciune să spun, Doamne, ăsta sunt, Doamne, nu am atâta răbdare, nu am atâta, Doamne, bunătate în mine, mă aprind foarte repede. Când îmi spune cineva ceva, sunt în stare să-i răspund de 2 ori decât a spus el. Și totuși cuvântul lui Dumnezeu ne spune în dimineața aceasta și cel care are puterea și voința și înfăptuirea este Domnul Iisus Hristos. Binecuvântat să fie Domnul. Și l-aș ruga să treacă începând de la mine până la fiecare în parte. Doamne, transformă-ne! Doamne, schimbă-ne și toarnă putere peste noi și ajută-ne ce auzim să și împlinim și să-ți dovedim credința noastră. Cum? Prin fapte. Și aici în Matei, capitolul 5, versetul 13, spune cuvântul Domnului așa. Voi, adică despre ucenici, spunea și este valabil și pentru noi, voi sunteți sarea pământului, dar dacă sarea își pierde gustul, prin ce își va căpăta iarăși puterea de a săra? Atunci nu mai este bună de nimic decât să fie lepădată afară și călcată de oameni în picioare. Dacă eu vorbesc ce nu trebuie, după ce plec de aici din biserică, sau vorbesc ceva cu un frate, sau cu un coleg de muncă, sau indiferent, faceți o comparație dumneavoastră cu oricine.
Dacă eu nu am o vorbire deslușită sau o vorbire care să spun, bă, omul ăsta mă zidește când vorbești cu el. Dar dacă vorbești cu altcumva și vorbele nu sunt bune, vorbirea mea nu mai are gust, nu mai are dulceață. Că de multe ori spunea un frate, auzi, când te trezești dimineața, caută să pui zahăr pe limba ta, vorbirea ta să fie dulce. Vorbirea ta să fie caldă. Ce frumos este să-ți dea cineva un răspuns cald. Să-ți vorbească frumos. Fie din familie sau fie altul. Când îți dă ceva să-i spui, îți mulțumesc în mediul lucrul acesta. Totuși, cuvântul Domnului ne spune în felul următor. Fiți sare și Dumnezeu să ne ajute ca vorbirea noastră să aibă gust. Vorbirea noastră să zidească. Și totodată să-i spunem, Doamne, dă-ne Tu valoarea la fiecare în parte. Dar dacă sarea își pierde gustul, mai avem valoare să venim pe aici prin biserică, mai ne crede cineva din afară că suntem copiii Domnului? Și ce este? Ne aruncă afară. Chiar și Dumnezeu. Dacă eu acum, credeți că Dumnezeu își rostește cuvintele de atâta vreme cu mine și eu nu vreau să înțeleg lucrul acesta? Mă lasă să merg cum vreau eu după aia. Totuși, spune cuvântul Domnului să fie sarea aruncată afară, după aceea să fie călcată în picioare de oameni. Și ce spune cineva? Du-te, mă, de aici că ești un mincinos. Pleacă-mă de aici că n-ai tu ce să ne spui. Eu am văzut colegi de muncă, spunea că e credincios și a spus colegii de muncă. Tu să taci din gura că tu nu poți să vorbești. Ești un mincinos, ești un om care te duci, ești cu două fețe, tu să nu vorbești despre Dumnezeu. E călcat de oameni în picioare? Adică demnitatea mea de copil al lui Dumnezeu nu mai are valoare afară. L-aș ruga pe Dumnezeu în dimineața aceasta și mă apropii de încheiere să-i spun, Doamne, ajută-mă ca să am, Doamne, gust. Să fiu sare bună, Doamne, la mâncare. Orice orice preparat care mă va folosi Dumnezeu, să am gust, slăvit să fie Dumnezeu. Fie că cânt, fie că vorbesc, dar când vorbesc să și trăiesc. Doamne, ajută-ne și binecuvintează-ne. Și apoi să trăim în pace unii cu alții. L-aș ruga pe Domnul Iisus Hristos să meargă prin familiile noastre. Amin. Să meargă Dumnezeu în biserică aici. Să spună Dumnezeu, Doamne, ajută-ne să trăim în unitate. Amin. Ne încape cerul pe toți, frații mei. Ne așteaptă Dumnezeu pe toți. Domnul să fie slăvit și binecuvântat. Amin. Aseară, și mă apropii de încheiere, spunea cuvântul Domnului, urmăriți sau fiți atenți, vegheați. Urmăriți pacea. Două lucruri ne-a cerut aseară. Să nu ne abatem de la harul lui Dumnezeu, ca nu cumva să dea cumva vreun lăstar de amărăciune. Și ne-a cerut să urmărim cu toții pacea și sfințirea. Fără de aceste lucruri, nimeni nu poate să-L vadă pe Dumnezeu. Și dacă vrem să-L vedem pe Dumnezeu, trebuie să urmărim lucrul acesta foarte bine. Ajută-mă, Doamne, să trăiesc în pace cu toți și ce sunt lângă mine. Și răzbunarea nu este a noastră, răzbunarea este a lui Dumnezeu. Nu? Spune, nu vă răzbunați voi singuri, lasă să se răzbune Dumnezeu. Să-i spun doar atât, Doamne, ai milă de el. Când îi spun ca să aibă Dumnezeu milă, Dumnezeu îl cercetează. Dacă nu vrea și să încăpățânează, are Dumnezeu metode pentru el. Nu să mă răzbun eu, Dumnezeu să se răzbune. Iar dacă vrăjmașului nostru îi este foame sau sete, dă-i să mănânce sau dă-i să bea apă. Că dacă vom face lucrul acesta, zice că vom îngrămădi cărbune aprinși asupra capului lui. Adică el face lucruri rele și noi să facem lucruri bune. Sunteți de acord să facem lucrul ăsta înaintea lui Dumnezeu? Mă apropii de încheiere și să-i spun lui Dumnezeu, Doamne, ajută-ne, Doamne, să fim sare și sarea care ai pus-o în mine să aibă gust. Da? Amin. Și să, Doamne, și nu vrem să fim călcați în picioare de oameni. Să avem demnitate că suntem copiii lui Dumnezeu. Da să fie da la noi și nu să fie nu. Amin.